Sufletele nu au nici început, nu au nici sfârșit. Ele sunt asemeni Creatorului, fără de început și fără de sfârșit, mai presus de timp, mai presus de spațiu, și exact asta suntem și noi. Iar o minusculă parte din ceea ce suntem este adunată, cristalizată în trupurile noastre fizice pentru a avea, pentru a explora experiența numită viață aici, pe planeta Pământ. Și în acest moment, înțelegând că ceea ce căutăm este însuși cel ce caută, este însuși actul de a căuta, înțelegând că la un anumit nivel, creația și creatorul sunt una și aceeași, și în același timp conștientizând dimensiunea noastră minusculă, pământeană, cu smerenie ne rugăm. Tată Ceresc, Creatorul lumilor, Creatorul tuturor celor văzute și nevăzute, Tu, cel fără de început și fără de sfârșit, cel nenăscut, din care toate s-au născut, Tu, cel atoate știutor, căci nu e nimic, dar absolut nimic ce Tu să nu știi. Tu, cel atotputernic, căci nu e nimic ce Tu să nu poți. Mă rog Ție, Maica Domnului, Preasfântă Născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioară, Maria, mă rog Ție. Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, Tu cel ce ești întru Tatăl și care ești una cu mine și cu care eu una sunt, Tu care ești calea și adevărul și viața, cu smerenie mă rog Ție. Preasfântă Treime, mă rog Ție. Recunosc neputința mea
Înțeleg că m-am rătăcit în propriul meu labirint, pe care cu sârg l-am creat. Că mi-am lăsat pierdute, abandonate, maltratate, negate, uitate, părți din suflet pe câmpiile vieții, din ignoranță, din frică, din adormire și din orbire, pentru că nu am fost conștient, pentru că orb am fost. Dar azi mă rog ție, Tată Ceresc, primește-mă înapoi în nemărginită iubirea ta, în brațele tale puternice și iubitoare. Cuprinde-mă, Doamne, căci rătăcit am fost, dar acum aleg că mă întorc la tine. Cu smerenie mă întorc la tine. Și te rog, Tată Ceresc, Preasfântă Fecioară Maria, Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, ia de la mine toate cele câte m-au orbit, toate iluziile, ideile, conceptele, aspectele, poveștile pe care singur le-am țesut, halucinațiile în care singur m-am pierdut. În care m-am simțit separat de toți și de toate, în care m-am negat pe mine și negându-mă pe mine, te-am negat pe tine, Doamne. Și drept urmare, am funcționat din strategii cu care să compensez credința că sunt mai puțin decât sunt. Și de asta, Doamne, înțeleg expresia eu, robul tău, păcătosul, căci nu tu mă vrei rob, dar eu m-am transformat din ignoranță, din necredință, din frică, din îndepărtarea de sine și îndepărtarea de tine, Doamne, în rob al propriilor mele frici.
în rob al dorinței de a demonstra că valorez ceva celor din jurul meu, deși cel ce credea că nu valorez nimic eram doar eu. Și de asta niciodată, dar niciodată, Doamne, oricât am încercat să mă conving pe mine că valorez ceva, arătându-le celor din jur că valorez ceva, convingându-i pe cei din jur că valorez ceva, niciodată, Doamne, nu mi-a reușit. Căci cel care a căzut în păcatul îndepărtării de sine și îndepărtării de Tine, Doamne, am fost eu, robul Tău, păcătosul. Și n-aș fi crezut să spun vreodată asta și să o înțeleg. Să înțeleg că nu Tu mă vrei rob, că nu Tu m-ai făcut rob, că doar eu. Prin actele, prin faptele, prin gândurile, prin emoțiile, prin trăirile mele, am căzut în pierzanie. Dar acum, Doamne, Te rog, toate cele câte au condus la asta, toate cele câte eu am creat, fiindcă Tu mi-ai dat atâta libertate, atât de amplă și nemărginită libertate, încât mi-ai dat voie inclusiv să fiu sclav. Iar eu am ales robia, Doamne, am ales să fiu rob. Ei bine, toate cele câte m-au adus aici, Te rog, ia-le de la mine, Doamne, acum. Eu mă întorc acasă și cu emoție văd brațele Tale deschise, Tată Ceresc, care mă primesc și care dintotdeauna m-au așteptat să mă cuprindă în această îmbrățișare fără de margini. Și Te rog, Doamne, iartă-mi mândria și orgoliul care m-au făcut să mă cred mai presus de Tine și m-au împins către separare. Și toate cele câte am spus și toate cele câte nu pot rosti din nepricepere, din neștiință, din ignoranță, dar pe care Tu le vezi, dar pe care Tu le știi, căci Tu pe toate le vezi și Tu pe toate le știi. Toate, Doamne, ia-le de la mine, aici și acum, pretutindeni și totdeauna, și dincolo de spațiu, și dincolo de timp. Și rădăcinile, ramificațiile și contextele lor activatoare, ia-le de la mine, Doamne. Și pune în loc împărăția Ta, Doamne, în nemărginirea ei, și fă ca eu niciodată
să nu mă mai separ de tine, încercând să creez împărăția mea în împărăția ta, încercând să creez împărăția mea care să fie mai presus de împărăția ta. O, Doamne, căci orb am fost, dar acum văd. Rătăcit am fost, dar acum m-am regăsit. M-am reîntors. Și știu, Doamne, că atunci când eu sunt cel ce Tu m-ai creat să fiu, în unicitatea și irepetabilitatea mea, nu e nevoie de împărăția mea construită înăuntru împărăției tale, căci toată împărăția ta e a mea, Doamne, căci tu toate mi le pui la dispoziție, așa cum în fața toiagului lui Moise ai despărțit mările. Ca să-și croiască drumul. Tot așa, Doamne, câtă vreme Tu ești cu mine, în mine, pentru mine, iar eu sunt în Tine, cu Tine, pentru Tine, nimeni și nimic nu poate sta împotriva mea și fă-mă, Doamne, conștient de cine eu sunt. Ridică-mi vălul de pe ochi, Doamne, aici și acum, pretutindeni și totdeauna și dincolo de spațiu și timp. Pentru ca eu să văd, să mă văd așa cum Tu mă vezi. Pentru ca eu să fiu așa cum Tu m-ai creat. Pentru ca fluviul vieții să curgă prin mine. După iubirea Ta și bunăvoința Ta, Doamne. Și pune în loc claritatea și luminează mintea, Doamne. Și deschide inima, acolo unde inima mea nu poate să se deschidă din neputința mea, te rog, Doamne, Tu, cel atotputernic, deschide-mi inima către miracol, către iubirea Ta nemărginită, către bucuria și dansul și celebrarea vieții. Și pune rădăcinile și ramificațiile și contextele activatoare necesare pentru asta. În cel mai blând și iubitor, în cel mai binecuvântat și binefăcător mod cu putință,
pentru binele meu suprem și pentru binele suprem al împărăției tale, Doamne, al întregii tale creații. Căci tot așa cum oceanul se lășluiește într-o picătură, nemărginită împărăția ta, Doamne, se lășluiește în inima mea. Și fă, Doamne, ca eu să mă văd cum Tu mă vezi și cei din jur să mă vadă cum Tu mă vezi. Și eu să-i văd pe ei cum Tu îi vezi. Și chiar și acolo unde ei nu se văd pe ei cum Tu îi vezi, eu să-i pot vedea pe ei cum Tu îi vezi și prin asta, Doamne, văzându-se prin ochii mei, ei să se vadă prin ochii Tăi și să se reîntoarcă și ei la sine, să se reîntoarcă și ei la Tine. Căci așa cum Fiul Tău a spus, găsind mai întâi împărăția Ta, Doamne, toate celelalte ni se vor da pe deasupra. Cu smerenie, cu iubire, în fața atotputerniciei și nemărginitei Tale iubiri, Doamne, mă înclin. Comand că această schimbare are loc aici și acum, pretutindeni și totdeauna și dincolo de spațiu și dincolo de timp, la toate nivelurile ființei mele, în conștiința mea și în toate celulele trupului meu fizic. Binecuvântez viața, mă renasc în Dumnezeu, mă renasc în Fecioara Maria, mă renasc în Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Binecuvântez renașterea mea. Mă renasc în mintea divină. Mă renasc în gândul divin. Mă renasc în conștiința divină. Primesc adevărul, binecuvântez calea, îmi deschid inima și savurez darul vieții.
Comand că se închid aici și acum, pretutindeni și totdeauna și dincolo de spațiu și timp, toți centrii receptori, toate sinapsele, pentru vechile aspecte, pentru vechile feluri de a fi, de a simți, de a gândi, și pentru rădăcinile, ramificațiile și contextele lor activatoare. Și comand că se deschid aici și acum, pretutindeni și totdeauna și dincolo de spațiu și timp, toți centrii receptori, toate sinapsele, pentru noile aspecte, pentru iubirea divină, pentru lumina divină, pentru adevărul și calea și viața pe care le primesc. Le onorez, le apreciez, le binecuvântez, le recunosc în autenticitate, în integritate, în asumare. Aici și acum, pretutindeni și totdeauna, și dincolo de spațiu și timp, cu smerenie, sub mângâierea binecuvântării tale, Doamne, la rândul meu, binecuvântez. Mulțumesc și activez. Eu sunt cel ce sunt. Eu sunt. Sunt.